Miroase foarte bine, cred că încă e foarte fierbinte. Wow. Salut! Eu sunt Marian. Bine ai venit pe Spice Up. Dacă ai ajuns la finalul episodului trecut, știi ce fel de rețetă te așteaptă astăzi. Îți voi arăta un desert care mie îmi place și e sănătos. Și este vorba despre măr umplut cu fulgi de ovăz și coacăze. Pentru rețeta de azi avem nevoie de 4 mere, 20 de grame de sâmburi de nucă, 80 de grame de fulgi de ovăz din aceia mai fini, o lingură jumătate de ulei, o linguriță de scorțișoară, 2 lingurițe de miere și niște coacăze. Poți să folosești și afine, nu e nicio problemă. Pentru început trebuie să scobim merele, trebuie să avem grijă să nu trecem pe partea cealaltă și să nu ne tăiem degetele. Așa arată primul măr, am folosit și o linguriță pe final. Acum trebuie să pregătim umplutura. Aici am fulgi de ovăz, peste care o să zdrobesc în mână nucile cât de cât le mai rup, mai mici. Și partea cea mai grea abia acum urmează. Trebuie să o omogenizăm și după aia o să adaug și coacăzele. Dacă mai rămân porțiuni de ovăz uscat, care nu e umed, va trebui să mai adaugi ulei sau poți să înlocuiești și cu lapte. Umplutura e gata. Acum trebuie să umplem merele. Am pus o foaie de copt într-o tavă și acum o să adaug merele umplute. Și după cum poți observa, mi-a mai rămas o umplutură. Pe cât posibil o să o adaug deasupra merelor. Voi băga merele la cuptor la 190 de grade, 200 de grade și le voi ține până se vor coace, cam 20, 25, 30 de minute. O să zic după aia exact cât a fost timpul de coacere. Oricum diferă de la cuptor la cuptor. Au trecut 25 de minute de când am băgat merele la cuptor și sunt gata. Mi-mi place la final, după ce le scot de la cuptor, să mai adaug un pic de scorțișoară pe ele. Îmi place scorțișoara foarte mult și cum merge de minune cu merele, îmi place cum miros și abia aștept să gust, dar trebuie să se mai răcească. A venit momentul să vedem cum e mărul copt de asta. Arată foarte bine. Miroase foarte bine, cred că încă e foarte fierbinte. Wow! Ha! Genial! Îmi place super mult. Ovăzul e un lucru important la mărul copt, umplut. E un pic crocant după coacere, nu cam merge de minune. Ar fi trebuit și mai multă scorțișoară, să fiu sincer. Uite cum arată. Am prins și coacăza. Perfecțiune. Dacă ți-a plăcut rețeta de astăzi, nu uita să dai like și să te abonezi ca să mai vezi alte rețete delicioase ce urmează. O să primești notificare de fiecare dată și crede-mă că merită să vezi ce o să mai apară.